Bună, astăzi ne jucăm iar afară, dar doar că nu știu dacă dă soarele sau plouă. Că, uitați-o leacă, uitați-o leacă, că stă afară. Ori vine soarele, ori dă ploaie. Ce de... Bun, revin. Hi, today we are gonna go. Ați auzit perfect. Uitați-o leacă. Wow! Wow, e capul meu. Look at this. First time. Stai, vedeți mai bine așa. Bun. Stați-o leacă să mă dau jos. Da, mama ascultă muzică în casă, de aia se aude pe fundal. Numai muzică. Se ridică asta! Place, mă duc să duc apă. Mama iar mi-a trimis. Ce nu-mi place că mi trimite oamenii ăștia conversații de toate. Bun. Am apaci. S-a mai ridicat la... Ce dracu am eu cu lalele mătii. Cu Zambila. Zambila asta s-a mai ridicat și îmi place. Deci continuăm să punem apă. Place. A doilea peste ca apă îmi place. Crește din ce în ce mai mult. Asta îmi place. No, beluga! Nu vine. Crește deja. De astea și-mi plac. Ce? Am zis, trebuia să... Ce? Trebuia să zic la cea. Beluga la vechea copile. E mai set my neighbor Slayer. Da? Ucide fata. Hai. Fuck you, bitchy! Ce-a zburat. Cred că de data asta livrăm o comandă. Comanda care conține așa. Eu vreau o comandă asta. Avem treabă. Livrez o comandă, dar nici o comandă că nu mi-a ieșit.